poezie, creație, pictură, ateliere practice, drumeții și multe întâlniri cu Dumnezeu. Una din frumoasele întâlniri cu Dumnezeu este aceea în care avem modele. Modele au fost pentru noi, cei mici și adolescenți, Roșca Teodora. Nu știu dacă este în biserică aici. Aș fi vrut să-i dau o diplomă. Este proaspătă, așa, câștigătoarea unui concurs la nivelul Patriarhiei Române. În icoana pe sticlă. Dumnezeu să-i răsplătească osteneala de a fi aici în mai multe sâmbete în care i-a învățat pe copiii noștri să picteze. Felicitări, Enea Irina! Oare unde ne sunt și darurile? Avem și alte daruri pe lângă binecuvântări. Oare unde ne sunt acele daruri? Trebuie să vină și acele. Irina, vină în față. Așa. Vă rog să o aplaudați. Coordonează activitățile de adolescenți. Un lucru foarte bun. De fiecare dată ne uimesc cu ceva. Data trecută a fost cam tare, nu piesa aceea legată de închisori. Dar binevenite, ca să știm că a fost și această epocă. Irina, nu știu dacă sora ta este aici. S-a făcut mică, dar vreau să fie mare și este mare, Enea Ioana. Parochiei noastre, da? Dânsa este deja pe calea actoriei, studiază lucrul acesta și cred că va fi un actor creștin, într-o lume în care mulți actori ne propagă altceva. Felicitări, David Ioana! Dumnezeu să ne binecuvânteze cu toate activități. Ultima activitate, cea legată cu croșetatul. Și ea este vinovată și de borsetele acelea pentru telefoane de astăzi. Mulțumim! Felicitări, Pașcalău Iulia Maria! Iulia s-a ocupat de copilașii aceștia minunați. Sâmbătă de sâmbătă și să mulțumim, Iulia, pentru tot ceea ce faci. Dumnezeu să te binecuvânteze. Felicitări, Ioana Roșu. A fost aici, pentru toată implicarea și tot ceea ce faci pentru copiii noștri, sâmbătă de sâmbătă, Dumnezeu să te binecuvânteze. Bobiș Camelia. Felicitări pentru toată implicarea. Siran Ioan. Alt voluntar care se implică în activitățile noastre de sâmbătă. Dumnezeu să te binecuvânteze. Dumnezeu să te binecuvânteze. Bogdan Mureșan. Felicitări, Abudani Linca. Ujora Maria. George Siran. Haide, George. Ilinca. Te rog. Mulțumim pentru toate. Maria Tomuiagă, unul dintre voluntarii cei mai implicați. Pune-te deoparte, doamna Bobu. Așa. Mihaela Bosga. Roza Mariana. Gânde Alexandru. Luca
după Ana Maria, care sâmbătă de sâmbătă este aici. Aplauzele au spus totul. Stella Florea. Venus Viviana. Și acum începem. Cine-i primul? Abludan Melania. Oare este sau e plecată? Așa, Irinca, vei lua tu și pentru nepoțica ta. Felicitări tuturor copiilor. Haideți să vedem, pe rând. Veniți repede. Boboș Tudor. Tudor, bravo. Dăm și cadou. Haide tu. Haide încoace. Fiecare primește cât... Nu am spus că avem o surpriză. Mai uită. Hârticică și cadou. Fiecare copil. Boboș, Dragoș. Boița Bălânean Darius. Ușor Diana. Și Roxana. Diana și Roxana. Unde cealaltă? Haideți. Cocoș Daniela. Proitorul Alexia. Alexia. Și Rebecca. Rebecca și Alexia. Haideți repede. Așa. Dan Ionuț. Ionuț. Bravo. Del Luca Giulia. Bravo. Donici Andreea. Lasă. Aplaudăm. Donici Iulia. Bravo. Farcaș Taisia. Foarte frumos. Luca Sofia. Naxu Carina. Carina. Păcurar Cezar. Cezar. Nu este. Popa David. Sunt Giorzana Andra. Și Larisa. Așa. Raisa Schuler. Raisa. Felicitări. Tomescu Iulian. Bravo. Ungurean Alex. Alex. Bravo. Și Tudor. Și Tudor. Bravo. Baias Maria Sofia. Bravo. Felicitări. Gerindean Alexandra Maria. Felicitări. Și Darius. Felicitări. David Alexandra. Și David Nicolae. Parca și Luca. Luca. Da. Da. Florea Cătălina. Luca Rebecca. Luca Rebecca. Bravo Rebecca. Mai scrie o poezioară. Mate și Andreea Maria. Bravo. Lorena Nazarie. Niri Daria Maria. Bravo. Olcan Daniel. Daniel. Bravo. Uitați-se frumos, sunt sport popular. Popa Diana. Mintirie Tudor. Rotar Teodora Iulia. Bravo. Trifan Riana Maria. Florea Florin. Goia Cătălin. Păcurar Andrei Șerban și Andrei Cezara. Budnaru Daniel. Poroian Dănuț.
Fognogi Antonia, Fognogi Taisia, Onija Radu și Vlad. Iulia Opriș, Bona Cătălin. O să-i dăm și pentru Maria și Octavia. Felicitări tuturor. 3 frați minunați. Rareș Niston. Oros Mihai. Orar Zoran este și cam atât. L-am văzut pe Horaț în biserică, să vină lângă mine. Haide, Horaț, încoace. Îl felicit pentru faptul că în fiecare duminică se străduiește să fie la Sfânta Biserică, să ne ajute la Sfântul Altar. Cum îi felicit și pe ceilalți copii, pentru faptul că se străduiesc să ajungă la biserică. Unii chiar nu mănâncă și să și împărtășesc. Vă doresc, dragi copii, vacanță frumoasă. De la biserică nu-i vacanță. Vă așteptăm în fiecare duminică. Felicitări voluntarilor, coordonatorilor, părinților și încă o dată să aplaudăm pe toți copiii. Dacă mai sunt copii, nu pot să fie peste toți copiii să mă aud. Dacă mai sunt copii care n-au primit cadou, avem cadou pentru toți copiii, pentru cei care n-au primit, toți primesc. Vin în față. La final, să mă ascultați bine, vrem să facem o poză cu toți copiii, aici în față pe soleil. Bine? Și apoi una afară.